Bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul meu. Sunt Dianis. Așa, mi-am făcut un cont nou. Așa, am deschis aici câteva chestii și o să fac un box opening pe canalul ăsta până la 70. Așa o să fie un box opening mare, dar na. Putea să fie și mai mare, doar că n-a fost să fie. Așa, o să ne jucăm Shadow cu Shelly. Așa. Bine, o să fie mai ușor pentru mine, pentru că la început, normal, eu cum am 12.000 de trofee, n-am mai filmat de o vreme pe contul meu mare, nici nu mai m-am jucat așa de mult, dar na. Cum am 12.000 de trofee, eu știu să mă joc așa mai bine și o să... Da, am murit așa, pentru că suna bletuleacă și na, o să fac multe trofee foarte ușor și na, cam așa. Ceva, asta cred că vrea să se omoare, nu sigur. Ce a fost pe acolo, nu știu și nici nu vreau să aflu. Nu văd Alt. Ignorați ce pe fundale maică mea. Așa. Da, am murit. Sunt un ablet. Mănânc pământul de nablețime. Ce să mai... Așa. 16. Așa aici. Așa. Nu știu să mai mă joc cu Shelly. Hai că fac 100 de trofee pe Shelly și după aia cred că mă joc cu Nita. Ignorați ce pe fundal. Cum le udă? Oh. O să revin. Așa, am revenit. Așa. V-am zis, o să fie prea ușor, de aia, na. Avem 10 și Nita acolo. Așa. Dar pe Nita asta ce facem noi? Da unde? În Barley. Vreau să-mi dau și ultimata, dar n-am. Așa, rang 4 pe Shelly. Bine. Așa, ignorați ce pe fundal. O să revin. Așa, am revenit. Așa, Showdown, easy. Știu că jocul ăla că toxic când zic easy showdown și din astea, dar na, așa eu. Pe ce e asta? Bă, ce e asta, bă? Răsabă. Așa, o să fac videoclipul de cam 15 minute. A trecut 4 minute. Așa, deja până la colt. Și aici Brawlbox. Așa. Sper pe contul ăsta să nu intre nimeni, cum a intrat pe celălalt cont ăla de 12.000 de trofee, că a intrat un coleg de lui Samia care îl urăsc și cred că e iubitul ei și na, eu îi zic urechea de spirituș pentru că are urechile ca un spirituș, așa, și na, a intrat, mi-a pus numele hacker, mi-a luat toate gemurile care le aveam, adică na. M-a enervat oricum atunci, pe momentul ăla.
Așa. Uite pe neta. Da. Fac timuleacă, nu fac, dă ea în mine, auzi tu. Auzi tu la ea, dă ea. Bă, a murit. A murit, sunt un ablet. Atâta pot să zic că sunt un ablet. Haide capul meu. Așa, dar nu, că acum m-a enervat, bă, Nita aia. Băi, are 10 deja. Când a făcut Nita? Bă, da, ce rupe, bă, mă întâs pe spinare, da. Uai, cum am dus omul. Săraca Rosa. Nu mai are ce face. Hai că nu mai. Se putea duce pe Nita, făcea powerele alea, făcea răzdevele. Ce să mai zic, Dana. Nu, o să iau Colt, da, nu-l iau. Bine, nu o să fac până la tier 70, până când fac 500 sau 1000 de trofee, să scrieți în comentarii până la câte trofee să fac și după aia o să pornesc box opening-ul. Așa. Cred că o să fac până la 500. O să văd cu voi în comentarii. Așa, easy. Dacă vă întrebați de ce nu vorbesc, nu știu ce să mai vorbesc. Și da, o să concentratele că eu pe Brawl Stars când nu mă joc cu nimeni, tac din gură. Tac la propriu. Mut când nu mă joc cu cineva. Când mă joc cu cineva, îi zic, na Bertule, din cauza ta pierdem, chiar și dacă câștigăm, da, na. Așa. Nita, uai, câte are Nita, nu mai are. Easy, n-am ce zice, bă. Așa, aici, imediat fac 100 de trofee pe Shelly. Așa, m-am cam plictisit, o să fac trofee pe contul ăsta. Nu, dacă vă întrebați unii dintre voi, nu mi-am pierdut contul sau ceva, chiar nu mi l-am pierdut, tot l-am, dar n-am. Cred că o să trebuiască să revin până pauză. Am revenit, am pierdut pe rank 4, poate pe locul 4, cum vreți să îi spuneți. Am pierdut, dar n-am pierdut trofee, măcar asta, măcar. Așa, o să mai trebuiască din când în când să revin, că are o problemă telefonul meu și dacă cred că dacă repornesc telefonul sau ceva de genul, o să mi se șteargă filmarea și n-am chef să pun partea a doua. Bine, o să fie partea a doua pe contul meu secundar sau nu știu cum să îi spun. Da, na. Așa. Aici îl omor pe Poco. Așa, easy. Că nici nu mă chinuiesc, adică, na. Nici dacă îl omorea plăcă, dar Nita eu facem mișa. Easy. Dai prea easy. Păi eu mă duceam prin ei ca prin unt. Mă duceam prin ei. Așa. Aici am făcut și următorul, nu. Așa. Nu știu câte trofee am făcut pe Shelly, dar n-am. Bă, da, mă dă cu japonez sau cu cine mă dă? Mă, în echipă, mă. Că ăștia ori turci.
Ori, cum ar fi să fie turci? Prank 5. Prank 5. Mereu. Păi normal, cu turcii că ești prank 5. Așa, încă 5 minute mai filmez și după aia închid filmarea. După aia cred că mă apuc de alta, că na, nu știu ce să fac altceva. Așa. Bine, prima dată o postez, după aia, după ce se postează, fac altă filmare, că na. Tu dai mine, Poco, tu ți-am dat voie cumva să dai mine zi, Pocoleanu. De capul meu. Săracul, el prima să moară. Săracul. Hai că las. Îl las să vină el. Tu nu vrei să mă... Așa. A vrut. Cred că de pe... What? Da, s-a omorât în gaz, cred că... Nu, sigur. Nu mai știu. Așa, ori eram eu cu ăla în echipă, nu mai țin minte. Da, na. Aici, imediat 100 de trofee. Și aici... Da. Să nu mai îmi dă tocane, bă, așa eu nu o să mai pot să fac mare, bă, box opening, așa ce îi. Dar cred că o să iau alea de la 300 de trofee din ca așa nu-mi dă nu-ți dă quest-uri și când mor pe că dacă n-am quest-uri de făcut, așa nici nu acum nici nu pot să fac foarte ușor taiere de la Brawl Pass. Că tokenele se face normal de la misiuni sau quest-uri, cum vreți voi să le ziceți. Așa. Bă, tu, Barley, cine ți-a dat voie să treci pe planeta asta? Cine? Păi da, toți ăștia începătorii, cred că sunt fericiți, le-a dat un brawler gratis, Daryl. Săraci. Da, ce mai mă costă în abert într-un hal ăsta care să ne echipăm? Eu am nu mai țin minte de ce. Da, na. Uai, încă 2 minute mai filmez, cred că mai dau încă o rundă și cam gata episodul. Nu o să filmez așa de des, acum că iarăși nu mai știu ce să fac pe aici prin casă, că am ajuns la bunică, nu la bunici, pentru că bunicul meu a murit. Așa. Da, unde-i? Uită-l pe Poco, mă, prietenul meu din naștere, dacă e. Fix. Ți-ai găsit prietenul meu din naștere, Poco. Nici nu mă știu juca cu Poco, dar na. Stai-aș foai, tokenele alea las lua, dar le las pentru box opening. Uite că am ajuns și la big box-ul ăsta. Așa. Hai să vedem ce se mai întâmplă. Da, bun, că meciul ăsta îl dau, că după aia trebuie să închid filmarea. Așa. Dacă vă întrebați de ce joc singur, nu. Vreau să mă joc cu sora mea, dar pe contul ăsta n-am chef. Chiar n-am chef. N-am brawler bun și o să ne dea cu din aia de 6000 de trofee și na, cu brawler din ăștia mai nașpa o să fie mai greu pentru mine. Și na, că sora mea a făcut 6000 de trofee, s-a lăudat într-un hal atunci, uai, s-a lăudat în fața mea. Nu mai știu câte trofee a avut înainte să
când filmam cu ea, chiar nu mai țin minte. Bă, cum s-a... Bă, mili șanse, n-ai cum. Bine, mi s-a mai întâmplat și mie din astea, dacă mor de nervi. Mor de nervi până să mă omoare el primul fix la faza aia, frate. Cum? Câte mili șanse de ghinion? Nu pot da seama dacă mă credeți. Dacă mă credeți. Ce-a fost asta? Easy. Dacă zic, nu mă crezi. A fost easy. Ioi, am mai dat un meci. Na, hai că dau și ăsta, că, na, să fie de încheiat de episod, să fac 100 de trofee pe Shelly. Pot să scriu acolo. Am făcut 100 de trofee pe Shelly, titlu, așa o să pun titlu. Am făcut 100 de trofee pe Shelly. Pe nou cont de Brawl Stars. Așa o să pun titlu. Că, na, altceva în ce pune titlul. Bă, doamne, dar el ăsta nu cred că e normal, mereu. E nab, dar el ăsta e nab de bubuie nabi. Așa, bine, cred că pare tot 100 de trofee, dar na. O să fac și un cont cu Tomar 753, dar pe ăla nu știu dacă fac box opening. O să văd. Cred că da. Sau o să văd eu. Așa. Cam așa făcea. Cam așa, da. Bine. Eu cu... Cam atât a fost și cu acest videoclip. Pa, pa!